Bună seara, dragii mei, sunt Arotela cu o nouă etalare pentru cei cu soare, lună, Venus, ascendent, nodul nord în fecioară, etalare pentru aproximativ aprilie. Dragii mei, după cum vedeți, deja unele cărți au venit. În primul și în primul rând, aceasta, energia perioadei, să zic, energia generală, observare, observație, concentrare. Interesant că aveți focus on positive, da? Concentrați-vă, observați lucrurile de la distanță, dar concentrați-vă pe ce e pozitiv. Și apoi vorbiți înspre lume, în așa fel încât să ia ființă ceea ce vorbiți din acest motiv. Bine, asta e o chestie de arta manifestării, dar dacă sunteți conștienți de acest lucru, știți că în momentul în care vreți să manifestați ceva, trebuie să fiți pozitivi, trebuie să fiți în pace și trebuie să vorbiți într-o ființă. 2 și cu 5, 7. 7 e un soi de călătorie, nu? De faeton. Dar e o călătorie, să zic, mentală cu acest uliu peregrin. E o detașare, un zbor înalt până la nori, ca să puteți să vă apropiați de lumină, să preluați lumina și eventual cu acea lumină, al treilea ochi deschis, cu acea nouă viziune, să vă reîntoarceți, știu, în locurile din care ați plecat și să transformați ceva. Eventual trebuie să vă transformați pe voi sau niște conexiuni. Ia uite, apropo de șapte de împământenire și de Egipt. În primul și în primul rând, eu zic 13, că trebuie să transformați niște conexiuni. Poate online comunicați cu cineva. Poate că v-ați fixat pe cineva și vă întindeți acolo cu mână, vă simțiți așa, vă simțiți înfășurați în energia lor, în aura lor. Eliberați-vă, transformați această conexiune. Transformați de la emoții negative la emoții pozitive. 18 ține de lună, da, de emoții. Și interesant că aveți sufletul. Transformarea emoțiilor negative în pozitive vă ajută la transformarea și mentală, psihicului. Citiți eventual despre Psihe și Eros. Dacă aveți timp, e pe acest canal. Nu știu că acum 2 ani de zile cred că am citit această poveste. E acolo. Da, în timp ce am amestecat, a vrut să arate să apară 6 de cupe, apoi magicianul și 9 de cupe. Pentru unii dintre voi, cred că renunțați. Am senzația că, pentru unii dintre voi, vedem, lăsați un fost, o fostă în spate ca să manifestați o renaștere a voastră, o transformare, renașterea voastră. Manifestați satisfacții interioare. Nu mai aveți nevoie. Aici e interesant. Nu mai aveți nevoie să vină cineva să vă alinte, să vă aline, să vă ofere emoții. Descoperiți, dacă ajungeți observare Mercur, dacă vă ridicați acolo sus și vă detașați, descoperiți că puteți să manifestați fericirea în voi înșivă. Și atunci, ce rost să mai așteptați? Cadouțe, scuze, eu știu, impresii, emoții de la alții. Ah, da, e drăguț să împărtășești. Dar să împărtășești din stare de prea plin sau din stare de echilibru. Regele de cupe, 9 de spade și regina de... și nu e nicio regină, dar poate că sunteți regină. E de fapt preîmpărăteasă, 9 de monede. O persoană independentă. Unii zic că sunteți voi. Dar nu mă fixez musai pe asta. În primul rând e Venus în fecioară. E o mare diferență că oricine poate să aibă Venus în fecioară. Persoană independentă. Și dacă nu e Venus în fecioară, e o persoană care știe să manifeste, care se concentrează pe creșterea sa, da? Și nu pe griji. 9 de spade. Poate v-ați gândit prea mult la cineva, unii dintre voi, și trebuie să începeți să vă liniștiți emoțiile. Dar știți că stresul tulbură apele. Așadar, învățați să găsiți fericirea în voi. Deocamdată. Un mesaj.
sper la voi etalarea să fie mult mai frumoasă, că etalarea de la Leo, ele, efectiv, m-a lăsat cu dureri de stomac. Interesant, regele de cupe și regele de spade. Un personaj rațional, dar glacial, care vine cu conflicte, în preajmă, cu aură conflictuală. Poate ei au niște conflicte interioare. Și un alt personaj, care eventual vă poate, poate sunt două persoane în viața voastră, vă poate liniști stresul. Probabil crea de acest personaj. Vedem. Temperanța am văzut-o la un moment dat, da? Răbdare, vindecare, creștere spirituală. Despre ce putem vorbi, dacă nu despre astea? Și da, căutăm de mult timp lucrurile astea, dar știm că cu cât căutăm creșterea spirituală, cu cât căutăm lumina, întunericul ne caută. Testele vin din ce în ce mai dure, din ce în ce mai intense. Asta e. Fecioară, soarele, mă venim să ascendent, nodul nord în fecioară. Aproximativ, vă simțiți un pic singuri, da? Da, a venit și mesajul mai devreme. Poate vă simțiți abandonați. Da, nu e cazul. Detașați-vă, observați ce trebuie să observați. În trecut, asul de monede, luna și mai ce? Și steaua. Poate ați început, ați încercat să începeți o relație. Ați crezut că e predestinată, dar au apărut fricile între voi? Interesant. Doi valeți și regele de monede. În prezent aveți, da, valetul de bâtă, o să clarificăm valetul de monede și regele de monede. În viitor aveți moartea, transformarea, 9 de cupe, ce frumos, da, și cavalerul de monede, care merge înspre 4, ia. Așa, spre 4 de bâte. Da. Mergeți înspre o energie stabilă. Dar nu-i doar stabilă, este și plină de optimism, de voie bună, de pozitivitate. Și ce faceți în continuare? Odată atinsă acea relație, acea stabilitate, poate să fie în voi, dragii mei, apărați acea reușită și o apărați de persoanele care sunt prea petrecărețele, care nu știu ce să aleagă, da? Vă vindecați aceste personaje. Ăsta e noul vostru adevăr. Că da. Vă găsiți liniștea acasă, cu familia. Că vin și sărbătorile de Paște și Temperanța e o carte spirituală, probabil că asta vă ajută. Și înțelegeți de ce a suferit din partea cuiva. Înțelegeți. Că ați fost manipulați? Posibil, da? Vă detașați de acești manipulatori. Da, vă detașați. Acum, la capătul setului de cărți, Marea Preoteasă. Sunt niște legături, niște secrete, să zic un mister, niște lucruri pe care nu le știți în legătură cu un suflet pereche, nu sufletul vostru pereche, un suflet pereche, că avem mai multe. Care e mai aventuros de fel, de care probabil că v-ați îndrăgostit și ziceți că, wow, da, da, o fi fost, poate v-ați mai întâlnit în altă viață, poate știți din copilărie, ați trecut amândoi prin suferință, sau doar unul, sau amândoi, sau eu știu cine, 10 de spade, da? Dar sunt niște lucruri pe care nu le știți. Asta e. Acum, astfel de monede poate să fie dorința voastră de a începe cu ceva serios. Cu acest personaj. Dar pentru că sunt niște lucruri despre care nu știți, luna, Marea Preoteasă, steaua poate să reprezinte
un lucru de neatins. Pare un lucru de neatins. Poate să fie și distanță între voi și distanța mare dintre voi să aducă confuzii, neînțelegeri, mister, da? Umbra asta. Două cărți care reprezintă energie nocturnă, da? Chiar dacă sunt luminatori. Dar lumina este în noi. Acolo trebuie să căutăm, nu în afară. În prezent aveți doi valeți și un rege, care nu prea se uită la valeți. Cine e acest rege? O să descoperim, o să clarificăm, sper. Posibil să fie personajul la distanță. Un personaj destul de încăpățânat. Că văd că nu se uită la valeți. Valețe poate să vă reprezinte pe voi sau poate sunt copiii voștri și un tată. Interesant. Dar, acum, tată netată, acest bărbat nu se uită la valeți. Valeții care reprezintă dorința de comunicare. Și dacă voi vreți să comunicați cu cineva și acel cineva, bărbat să zicem, că voi parcă apărească nouă de monede, bărbat, da? Din cauza distanței, din cauza ignoranței sau încăpățânarei sale, cred că vă hotărâți să puneți capăt și e bine. Dacă puneți capăt acestor căutări, dorințe de a crea comunicare, de a iniția ceva, vă hotărâți mai încolo să puneți capăt. Și în momentul în care puneți capăt acestor dorințe, vedeți ce bine e să fiți cu voi. Începe să vă iubiți. Apare o transformare în voi, apropo de transformare emoțională. Interesant, și aici cineva se uită. Se uită, observare. Vedeți lucrurile cu alți ochi. Chiar vedeți. Vedeți că fericirea e în voi. Și atunci începeți și apare un soi de reconstruire. Mă mir că n-a apărut turnul, dar probabil că ceva a apărut. Apare o reconstruire, cavalerul de monede. Poate că pentru unii dintre voi mai vine un mesaj. Am senzația că aveți două oferte pentru unele doamne, din partea cel puțin două oferte. Hai să clarificăm înainte să stimulăm aceste confuzii. Hai să vedem. Să clarificăm asul de monede. Ce e cu asul de monede pentru fecioară? Clarificăm asul de monede. Ați spus să începeți ceva, un proiect, o nouă relație, ori cineva v-a făcut această ofertă, ori voi ați vrut să faceți, ați oferit această ofertă cuiva. Ups! Cavalerul de cupe. Da, o relație, o romanță. Dar ați vrut să fie de lungă durată. O, dar la capătul setului de cărți, voi nu știați că de fapt acest personaj... E confuzie, imatur în comunicare și mai are niște adicții. Confuziile de aici se regăsesc la capătul setului de cărți. Luna, te rog frumos pentru fecioară, soare. Ah, Luna. Regina de bâte. Secretul, probabil, acelui personaj este probabil o altă femeie pentru unii dintre voi. Vorbim de zodia fecioarei. Poate să fie atracția cuiva.
Dar apariția sau existența acestei persoane sau acestei pasiuni, am senzația că, pentru că lucrurile nu se manifestă. Vă pun în așteptare 7 de monede iar, o carte a zodiei Fecioare, da? Marte în Fecioară. Vă pune pe voi în așteptare. Și așteptarea asta este apăsătoare. Este, da, vă consumă energia. Posibil și voi să aveți pasiune pentru cineva, dar să nu înțelegeți niște lucruri. Clarificăm steaua. În trecut. Ia uite, judecata. Ați vrut să renașteți dintr-o situație critică, da? Că judecata renaște din morți. Ați vrut să vă vindecați. Ați vrut să vă bucurați de dragoste, de romanțe, de sexualitatea voastră. Dar apare această frică a voastră sau a cuiva. Sau poate frica voastră, da? Mulțumesc de mesaj. Frica voastră, pentru că nu e ușor să renaști. Da? Nu e ușor. În această dorință de a renaște, ați mai scăpat niște aspecte, niște umbre ale voastre și au revenit sub forma unor relații toxice. Unii dintre voi știți ce vreau să zic, da? Că așa se întâmplă. Am zis, vrem să creștem, vrem să renaștem, dar întotdeauna mai ceva de curățat. Și tentația următoare va scoate în evidență ce avem noi de curățat, de eliberat. Valetul de bâte în prezent. Valetul de bâte, 8 de cupe și 10 de spade. E o atracție. Atracția voastră, eventual. Pentru că ați vrut să fiți, să vă bucurați de viață, de romantism, de sexualitate, de să vă vindecați. După ce? Moarte și renaștere, da? Să renașteți. Că ați pierdut pe cineva, că ați fost bolnav, da? Dar ideea este că iar ați avut parte de o decepție, se pare. Pentru că această atracție pentru cineva a voastră, eventual, nu s-a dovedit a fi cea mai potrivită. În prezent trebuie să vă detașați. Vă simțiți trădați, trădate în această atracție. Probabil cineva e matur, voi sunteți regine și ei sunt valeți. Pardon. Măcar să fie un cavaler. Măcar cavalerul e luptător, e combativ. Ia uite, interesant, vorbeam de chestia asta și apare magicianul. Magicianul care poate să fie manipulator. Da. Și atunci, acest valet, această imaturitate sexuală, imaturitate, nu zic incapacitate, e o mare diferență, trebuie să vă eliberați de aceasta ca să mergeți înspre nou, dragii mei. Și 10 de spade, asta este prezentă, suferința asta este prezentă un pic și în viitor, dar la modul transformat, da? Vă transformați sufletul, transformați energia aceasta negativă, da? Care e aici în prezent, în energie pozitivă, în dragoste față de voi. Și zici, hai, pardon? Ce-o fi fost, mă, cu mine când mă uitam la tipul ăla? Ce-o fi fost în capul meu? Valetul de monede. Valetul de monede. Dorința de a oferi, de a iniția, da? Cum a fost și mai devreme, în trecut, în prezent. Analizați, reanalizați, analizați, aici sunteți, să zicem, unii dintre voi, varianta bună a Fecioarei, analitica. Analizați, pentru că voi căutați vindecarea, căutați steaua, da? Căutați renașterea și până acolo trebuie să treceți prin alte suferințe, prin alte încercări, prin alte teste, dar acum analizați.
ce am vrut eu să-i ofer? Să mă întâlnesc, să la aia cu Xulescu. Când? Xulescu ba vorbea, ba pleca, ba vorbea cu mine, vorbea un pic cu mine, dar se ducea, dar mai vorbea, adică se uita la mine, dar se mai conversa și cu altcineva, de pe aici, de prin public, de prin preajma sa, mai se plimba țanțo și folos să atragă atenția. Și ia ca așa, ia să mă gândesc eu bine. Ce-o fi fost în capul meu, mă? Ce-o fi fost în capul meu? M-am avut de-a face cu un egoist. Ia uite, la capătul setului de cărți, fantezii, probabil, dar și opțiuni, și confuzii, și du-te vino, și alba neagră, și aventură. Da, v-ați îndrăgostit. Poate trăsnet a fost. Dar celălalt... Regele de monede. Clarificăm regele de monede în prezent. Personaj care se gândește la confortul său, varianta sa negativă, la banii săi. Nu prea acționează că e super încăpățânat. Acum poate să fie și energia voastră în care ziceți, hai pardon, pentru ce m-am coborât eu la valet când eu sunt o regină și am nevoie de un rege? Hai să vedem ce înseamnă acest rege de monede. Ec, justiția? Justiția. Ar fi, ca și variante, eu știu că o să vă gândiți la zodia balanței, la zodia Taur, e treaba voastră la ce vă gândiți. Dar eu vă mai zic în plus că începe să vă echilibrați emoțional, iaca, și să gândiți, găsiți răspunsurile. O să găsiți răspunsurile, că aici e spada în sus. Și vă calmați. Nu mai suferiți, nu mai sunteți entuziaști. Da? Vă calmați emoțional. Pentru că ați găsit adevărul. Adevărul este că voi meritați, dacă sunteți regine, meritați un rege, bre. Meritați pe cineva care investește în voi, care vă oferă stabilitate eventual. Sau vă dați seama că acest personaj ori e într-un contract la locul de muncă sau e căsătorit și nu se poate implica, da? Și ziceți, am avut și o cădere, o scăpare, a fost o speranță. Steaua, da, iată, conflicte. Sunt prea multe conflicte. La asta meditație este eremitul, varianta mică, eremitul, da, gânditorul. E pasiune, într-adevăr, probabil că iar apare balanța cu un motiv pentru unii. Personajul de care v-a simțit atras atunci, da, chiar de la început. Simțiți că rezonați foarte bine. Dacă mai și arată bine, e greu să reziști acestei pasiuni, dar începe și analizați. Mai, prea multe conflicte. Nu se poate așa ceva. Prea multe conflicte. Clarificăm totuși această justiție. Justiție, zic că se face... Interes, să vedeți, este nouă. Da? Căutați răspunsul nou în oglindă. Căutați răspunsul și îl veți găsi. Dar găsiți în voi, dragii mei. Echilibru, dragostea, este în voi. Frumos. Clarificăm justiția. Justiția apare cu 10 de cupe invers. De fapt, nu sunteți chiar atât de fericiți. Nu v-a făcut fericiți acest personaj. Poate chiar căsătorit. Poate prea tradițional. Poate prea rigid pentru gusturile voastre până la urmă. Nu. Nu v-a oferit fericire. Da, apare 10 de cupe, marele preot și justiția, probabil pentru anumite persoane. E o chestiune și de divorț sau de ruptură de contract pentru unii. Da? Pentru că unul vine, pleacă, vine, pleacă și... Dragostea rămâne doar așa ceva. Un fum. Clarifică moartea? Nu știu dacă mai e cazul să clarific. Hai totuși moartea. E transformare. Aveți capăt.
Iată. Dar puneți capăt din prezent, se pare, pentru că analizați a suferința asta pe care o simți și începe să renașteți. Clarificăm totuși moartea. Iată. Ce lăsați în urmă? Ce transformați? Sau suflet pereche? Probabil că v-ați întâlnit la locul de muncă sau ați vrut să munciți în relație cu acest suflet pereche pentru că vi s-a părut, wow, dar ce frumos frumoasă e, dar ce drăguț, dar ce frumos tace sau ce frumos vorbește. Regina de spade, 5 de spade, 5 de spade conflicte, jocuri mentale. Întotdeauna a fost altcineva prin preajmă și ziceți, hai, pardon, regina de spade puteți să fiți voi. Pentru că sunteți mercurieni. Și oricine, mercurian sau și eu pot să fiu regina de spade dacă vreau mușchii mei. Dacă cineva mă enervează, da? Zic, gata, stop, cadru, gata. Ai ceva de comentat? Hai, vino și discutăm. Dar fără jocuri mentale. Ce am putea să discutăm? Că eu am muncit, am încercat, am sperat, da? Să creez punți emoționale, să muncesc cu tine și tu ce ai făcut, bre? Hai, papisi. Death. Da? Asta faceți. O nouă lume. Vreți o nouă lume. Dreptul vostru, că a fost apăsător. Nouă de cupe. Și începe să vă iubiți. Transformarea sufletului vostru. Da, vă transformați, vă iubiți. Mă duc la expoziții. Desenez, citez. Mi-am cumpărat și săptămâna asta încă 3 cărți. Săptămâna trecută vreo, sau cu 2 săptămâni 5. Nu le-am citit pe toate, mai am. E una pe care o citesc de 2-3 ori, aia cu misterele șamanice egiptene. Ahet, het, het! Diavolul. Asta este. Încheiați cu acest personaj toxic egoist. Și o luați de la zero. Da? Clarificăm diavolul. Dați seama că și voi aveți o dependență, obsesie, că aici este. Justiția, trezirea, analiza, e sub analiză. Stai că eu căutam steaua și am dat de... Îl caut pe Dumnezeu și dau de diavol? Păi, iau. M-a pus în așteptare. Și a mergeți voi mai departe, faetonul. Că acest personaj vrea să aibă control, vrea să ofere și uneia și altuia, sau poate are responsabilități. Whatever, da? Vedeți-vă de drumul vostru că faetonul merge către stea. Luați-vă tălpășița și plecați. Pentru că, de fapt, asta căutați și a fost o experiență, o lecție spirituală. Cavalerul de monede. Hai să clarificăm cavalerul de monede. Pare ok până acum. Deja m-am relaxat un picuț. Îmi fac și găluși cu prune. Și după ce termin etalarea voi, mă bucur de ceva bun, că etalarea pentru zodia leului m-a obosit pre. Dar voi, deja, și voi ați trecut prin multe confuzii, speranțe, deșarte, din cauza jongleriei cuiva. Ia uite. 5 de bâte. Probabil în momentul în care voi pleca să vă reconstruiți, să mergeți înspre căsuța voastră, înspre relații prietenoase, înspre un suflet perechi pe care îl meritați, dar nu era acesta, probabil că afară personajul care e conflictual, ați văzut 5 de spade, era cu regele de spade, era și în alte condiții. Apar discuțiile, geloziile, hop, hop, de unde pleci? Stai, că acum am timp de tine. Nu, lasă, că nu mai am eu timp de tine. Cavalerul de monede, 5 de bâte, clarificăm. Poate dimpotrivă. Ei n-au știut ce să aleagă și acum brusc se hotărăsc că vor să... Eu știu ce cu voi. Dar de fapt ce vor? Au stabilit? Rămâne de văzut. Cavalerul de monede și 5 de bâte, te rog frumos, încă o cărțulie. Asta e spânzurat. Da? Dacă vin cu fițe cu aere, cu gelozii, cu discuții, vă țin pe loc. Și voi veți vedea cum, dintr-o altă perspectivă, toate conflictele astea, faptul că vine încet și că vă pune neașteptare și că mai creează un conflict, o situație. Vedeți?
Prea mult sacrificiu. Prea mult. Da, apare trezirea spirituală, da? Trezirea, da. Te sunteți voi fecioarelor, independentelor, într-o pasiune pe care trebuie să o analizați bine, bine, bine. Patru de bâte dăm totuși. Că patru de bâte. Da, probabil că o să vină totuși. Ori apare o nouă dragoste într-un mod neașteptat, îndrăgostiți și patru de bâte, da, posibile, dreptul vostru, într-un mod neașteptat, ori probabil personajul pe care îl lăsați o să vrea să se împace cu voi, să vă declare dragostea. Dar, veți trece și veți vedea. Nu uitați că, distanța aduce confuzii, distanța dintre oameni creează durere, sentimentul de abandon mai devreme sau mai târziu, întotdeauna așa, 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 da? Vedeți voi ce se mai întâmplă în principiu. Cam atât de cam. N-are rost să ne ambalăm, că o să mai facem etalări și la alegere și eu mai știu de care, vom vedea. Sfaturi pentru fecioară. A, deja avem niște sfaturi. Concentrați-vă pe pozitiv și comunicați în așa fel încât să manifestați. Dar, dragii mei, manifestați creștere spirituală, renaștere. Da? Ups, ce mai apare? Ia uite, sing, gândiți. Eremitul, dacă nici el nu gândește, cine mai gândește? A, regele de spade, dar eremitul caută în profunzime. Și nu îi este frică eremitului să-și întâlnească umbrele. Tocmai ați trecut. V-ați întâlnit o umbră. Umbră. O traumă veche care trebuia rezolvată. Dar aveți parte de revelații, de o schimbare de perspectivă. Și dacă ei vor veni cu scuze și cu declarații sau dacă vine altcineva, lucrurile astea sunt mai puțin importante. Important este că voi trebuie să gândiți, da? Și îmbrățișați, da? Cursul vieții. Bucurați-vă de dragoste, am zis 9 de cupe. Lăsați-i pe aia care v-au ținut în lanțuri, v-au ținut dependenți, v-au pus în așteptare energia asta toxică. Bucurați-vă de voi fericirea. E în voi, fecioarelor. Da? E în voi. Vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală. Sper că v-a plăcut. Măi, mie chiar mi-a plăcut față de Leu. E mult mai bine. Vă pup. Ceau, ceau, numai bine. Băi, închide-te.